Astăzi, în timp ce se deplasa spre Roman, un tânăr de doar 19 ani din Adjud a pierdut controlul direcției autoturismului în care se afla și a părăsit partea carosabilă răsturnându-se. Atât șoferul cât și pasagerul care îl însoțea au suferit răni ușoare. La fața locului și efectuat de cercetarea locului accidentului, iar din primele verificări s-a stabilit că în timp ce un tânăr de 19 ani conducea un autoturism pe DN2 având direcția de mers spre Roman, a pierdut controlul asupra direcției de deplasare, a părăsit partea carosabilă răsturnându-se. Acesta a fost testat cu aparatul etilotest, iar rezultatul a fost negativ, în cauza cercetările fiind continuate la sectul săvârșirii infracțiune de vătămare corporală din culpă. Pasagerul din acest autoturism, cât și conducătorul auto, au fost răniți ușor. Cauzele accidentului urmează a fi stabilite în urma definitivării cercetărilor.